Bună dragilor și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru sufletul tău. De asemenea, este o citire în care voi analiza relația dintre tine și o anumită persoană sau relația dintre tine și ceilalți, la modul general vorbind. O să te rog să te gândești la cineva sau să te gândești la o problemă cât amestec aceste cărți. O să te rog să meditezi puțin. Și să vedem. Pentru tine și pentru cealaltă persoană. Să vedem ce gândește, ce simte fiecare. Prima carte este 6 de bâte. 6 de bâte care vorbește despre o victorie, despre o bucurie. Dacă e vorba de o relație, văd aici o oficializare a acestei relații. De asemenea, văd aici faptul că dacă ești o persoană singură, să știi că ai ocazia să cunoști pe cineva, însă este foarte important să socializezi. Este foarte important să arăți lumii cine ești tu. Mai avem aici cavalerul de cupe. Wow! Cavalerul de cupe vine cu o ofertă de dragoste, iar aceste cărți împreună vorbesc despre o oficializare a unei relații, vorbesc despre o cerere în căsătorie, vorbesc despre o propunere pentru o relație serioasă, pentru o relație stabilă. Să știi că e cineva aici care se îndreaptă către tine cu o asemenea propunere. 7 de monede. Văd aici că cineva a așteptat foarte mult acest lucru. E o persoană care tot a stat și s-a uitat spre trecut. Dacă e vorba de locul de muncă și te gândești la o avansare, la o schimbare, vezi că ea se produce foarte rapid, însă simt aici să-ți transmit că este foarte important să ai încredere în divinitate, să ai încredere în mesajele care vin, da, din jurul tău. Hai să vedem între tine și această persoană. 7 de cupe. Se pare că relația voastră este presărată cu bucurie. Pentru unii e ca și cum simțiți că nu este real ceea ce se întâmplă. Pe de altă parte, văd faptul că cineva își face foarte multe iluzii. Vezi că ori tu, ori cealaltă persoană are mai multe opțiuni sau are mai multe căi prin care poate să rezolve o problemă, doar că nu toate sunt reale. Asta e foarte important. Aceste cărți împreună reprezintă o bucurie absolut fantastică, însă pe de altă parte să știi că putem să discutăm și despre un moment în care cineva pur și simplu vede lucrurile altfel. Da? E ca și cum cineva și-a imaginat că relația o să fie bună, că o să fie oficială, că o să fie ok, doar că pentru unii simt că mai durează până să se concretizeze acest aspect. Hai să vedem în mintea ta. În mintea ta avem împăratul, o arcană majoră și văd aici o legătură cu zodia Berbec. E clar faptul că tu te impui foarte mult într-o relație sau în alte cazuri e vorba de faptul că tu ești propriul tău șef sau poate ai o funcție de conducere la locul de muncă, posibil și acest lucru. Însă văd aici că pe de altă parte e ca și cum i-ai dat celelalte persoane un termen. I-ai spus în felul următor: dacă până pe data cutare nu îți găsești un loc de muncă, nu îți rezolvi problemele sau mai știu eu ce, o terminăm. Sau nu știu, e cineva care impune aici niște reguli și vezi că ești tu acea persoană. Nu spun că e negativ, da, e ok, pentru că trebuie clarificată această indecizie, această stare de iluzie. Da?
În inima ta avem arcana majoră, magicianul. Se pare că în situația în care tu ești, simți lucrurile extrem de profund. Pentru unii e vorba de faptul că, nu știu, te simți înșelat, te simți trădat, văd aici. Pe de altă parte, văd că încerci să cauți cea mai bună soluție pentru a rezolva o problemă pentru sufletul tău. Fie că e vorba de o relație, fie că e vorba de o rudă, de o persoană importantă. Să știi că tu ai toate elementele necesare, mai e nevoie doar să acționezi. Însă, parcă aștepți acea informație, aștepți să afli acel secret, aștepți să se întâmple ceva important. Și urmează să se întâmple, da? Nu mai durează mult. Pe de altă parte, văd că în plan personal ești foarte solicitat de către familie, prieteni, persoana iubită. Toată lumea parcă vrea câte ceva de la tine. Hai să vedem la baza manifestărilor tale, unde avem arcana majoră, temperanța. Să știi că aici poți avea o legătură cu un săgetător, dar vreau să-ți mai spun un lucru foarte important, și anume, vezi că această perioadă din viața ta, în momentul în care tu vizionezi videoclipul, sau această relație în care tu ești, vezi că este o perioadă pe care nu o vei uita ușor și este o relație extrem de importantă din care ai de învățat foarte multe lucruri. Treci printr-o perioadă în care vrei să te vindeci, o perioadă în care poate vrei să te împaci cu cineva, vrei să găsești acel echilibru, acea liniște, dar așa cum spuneam, ceva îți place, dar pe de altă parte ceva nu îți convine. Ești ca un înger păzitor pentru ceilalți, ești ca o persoană absolut specială care îi ghidează, care îi ajută pe cei dragi. Văd aici o puternică legătură cu zona vindecării. Deci poate ești o persoană care ori vrea să se vindece, ori o persoană care încearcă să-i ajute pe toți, să-i organizeze. Vezi că ai foarte mare putere din punct de vedere profesional sau ai o putere foarte mare psihică, însă este important să-ți rezolvi problemele personale pentru că de acolo ceva nu funcționează. Mai departe. În exteriorul tău avem 6 de spade. Aici poți avea legătură cu o persoană care se află într-un alt oraș, într-o altă țară. Poate ai legătură cu o persoană care mereu face drumuri spre locul de muncă sau în general vorbind. Și tot acest 6 de spade, să știi că vorbește despre o persoană care vrea să vină către tine sau cineva care vrea să se mute, care vrea să facă o schimbare în viața sa, vrea să facă o călătorie împreună cu tine, deci se accentuează mesajul. Simt aici că trebuie să vă găsiți un drum comun, că e ca și cum mergeți în direcții diferite. Da? Următoarea carte, 4 de spade în inima celuilalt. Aici văd că această persoană trece printr-o perioadă în care simte nevoia de odihnă. Poate chiar se și află în concediu. În momentul în care tu vizionezi această citire, să știi că această persoană ori se odihnește, ori e în concediu, ori pur și simplu e într-un moment în care vrea să stea așa mai retras, pentru a analiza situația din toate punctele de vedere. Însă vezi că această persoană analizează totul doar rațional, pe când tu vezi lucrurile mult mai profund. Da? Această persoană vrea să găsească o soluție, vrea să găsească un răspuns la întrebările sale și dacă te întrebi cum anume se simte alături de tine, se simte ca în vacanță, se simte relaxat, dar nu știu, unii poate chiar aveți legătură cu o persoană care urmează să meargă într-o vacanță, poate împreună cu tine, poate separat. Ultima carte din mintea celeilalte persoane este Roata Destinului, o legătură cu zodii fixe, Taur, Leu, Scorpion, Vărsător. Această persoană, să știi că a luat deja o decizie și se îndreaptă, deci deja a început demersurile, într-un anumit sens. Fie că îți spune, fie că nu îți spune.
Roata destinului îmi spune mie aici că această persoană consideră că tu pur și simplu ești cheia la răspunsurile sale și să știi că trece printr-o perioadă de transformări absolut profunde la nivel mental. Pe de altă parte, vezi că în plan profesional ceva se deblochează, ceva începe să meargă într-o anumită direcție. Da? Mai văd aici că cineva se gândește foarte intens să pună capăt la ceva anume. Hai să vedem puțin și niște sfaturi din partea cărților Oracol. O să iau un mesaj pentru tine și un mesaj pentru această persoană. Să vedem ce are oracolul să transmită. Este un oracol diferit. Pentru tine deja a sărit o carte. Vreau să vedem și pentru cealaltă persoană. A sărit și pentru cealaltă persoană o carte. Ok? În general, da, pentru amândoi, avem aici regele de apă, da? O legătură foarte puternică, poate cu un rac, văd aici, sau e ceva legat de familie. E ceva ce se întâmplă în următoarele 3 luni. Iar mesajele de aici sunt gentil, o persoană conservatoare, grijă, defensivă, complex, rezistență la schimbări, protecție de sine și sentimente. Deci clar sunt sentimente între voi. Se pare că vreți o familie, vreți liniște împreună, vreți să simțiți relația mult mai profund. Unii, nu știu, poate vreți să vă cumpărați o casă, vreți să vă stabiliți undeva. Da? Și mai avem un mesaj și anume un drum. Da? Bun. Hai să vedem pentru tine care este mesajul din partea oracolului. În primul rând avem numerele 2, 3, 5, 7 și avem șoareci. Interesant. Hai să vedem ce mesaje ai aici. Vină, stres, anxietate, durere, deteriorare, pierdere, da? Frică. Aici se pare că tu simți lucrurile astea, da? Simți că ceva s-a terminat, poate ești stresat, poate nu știi încotro se îndreaptă lucrurile, poate chiar ești supărat puțin pe această persoană. Sau în general ai ceva care te ține. Însă, cealaltă persoană, avem aici numărul 10, foarte puternic, sau numărul 1. E clar vorba de un final, după cum se și vede în imagine. Da? Seceriș. Deci o perioadă de încheiere. Și aici avem următorul mesaj. Un accident neașteptat, tăiere, realizare, libertate, șoc, surpriză și relocare. Da? Se pare că această persoană, să știi că dacă nu ți-a spus, da, o să-ți spună foarte curând că va avea parte de un eveniment total neașteptat care o să-i schimbe radical viața, da? Care o să schimbe radical relația cu tine. Ți-am spus că trece printr-o perioadă de transformări absolut profunde la nivel mental. Și o să iau o ultimă carte de oracol. Simt să iau una pentru tine, una pentru cealaltă persoană și una pentru viitorul relației. Pentru tine, pentru această persoană și pentru viitorul relației. Iertare. Poate e cazul să iertați. Da? Să te ierți, să-l ierți pe el, el să te ierte pe tine. Viitorul relației este un nou început, o nouă etapă care apare, iar pentru tine avem inspirație, deci e ceva care te va transforma, care te va face o altă persoană, iar pentru această persoană avem mesajul compasiune. Dragilor, aici lucrurile se rezolvă și mergeți către un nou început. Această persoană va trece printr-o experiență în oglindă, da? Față de cea care ești tu. Deci o experiență asemănătoare și cumva va fi pusă în locul tău și va vedea ce înseamnă, va vedea cum anume este. Da? Și va da dovadă de compasiune.
Iar pentru tine vor fi momente în care vei renaște pur și simplu și viitorul relației, așa cum am spus, este reprezentat de un nou început. Un nou început sub semnul iertării, sub semnul protecției, da? Și sub semnul clarității. Foarte frumos, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Nu uita să te abonezi canalului, să apeși clopoțelul, apasă și butonul de like, funcții gratuite pentru toată lumea și, de asemenea, te invit cu drag la încă o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.